Un meci în aceeași categorie, 84 de kilograme. Vine din Pitești. Este legitimat la Pitești Fight Academy. Antrenat de Florin Puia. Este practicant de arte marțiale mixte. Doamnelor și domnilor, în colțul albastru, Mihai Dumitru! Black Cage Tournament continuă, prieteni, în transmisiune directă pe Dolce Sport 2. Suntem la meciul dintre Mihai Dumitru și Andrei Pușcașu. Meci de asemenea de la minus 84 de kilograme, așa cum a fost și confruntarea de mai devreme, tranșată repede de Vasile Bonar din Republica Moldova printr-o strangulare spectaculoasă. George, aici ne așteaptă o luptă între un practicat de Mixed Martial Arts de la Pitești Fight Academy, vorba de Mihai Dumitru, cel pe care îl vedem acum intrând în ring, și Andrei Pușcașu, cel pe care l-am văzut luptându-se și la Brăila, dar a pierdut acolo la Sebastian Costanche. A fost o luptă destul surprinzătoare. Toți se așteptau ca Sebastian Costache să câștige lupta lejer, dar se pare că nu a fost chiar așa. Pușcașu împotrivindu-se lui Sebastian timp de 3 reprize, ajungând chiar în momente să-l domine pe Sebastian. În colțul albastru, Mihai Dumitru are 28 de ani, 1,80 m. A început sporturile de contact nu foarte devreme, la 21 de ani, acum 7 ani. A practicat însă și un pic de judo și el îl admiră pe Fedor Emelianenko. Sigur, Emelianenko, după ce a avut o perioadă lungă de invincibilitate și pe fondul vârstei, a pierdut câteva lupte. De ce e atât de spectaculos, atât de iubit, George, Fedor Emelianenko? În primul rând, are un caracter deosebit. O mică poveste despre Fedor Emelianenko, se spune că acesta, majoritatea purselor pe care el le câștiga, le dona către biserică, către casele de copii. Este una dintre poveștile, să zic așa, necunoscute din spatele acestui mare luptător. De altfel, urmăream la un moment dat un documentar despre frații Emelianenko, sigur de caractere cumva diferite cei doi. Așa este, fratele lui Fedor Emelianenko, să zic așa, un bad boy, multe probleme cu legea, pe când Fedor, un tip foarte liniștit, foarte la locul lui, modest, care și-a văzut întotdeauna de treabă și a ajuns destul de departe. Fedor, care s-a antrenat multă vreme în orașul natal, undeva în nordul Rusiei, departe de ceea ce înseamnă logistica modernă. Am văzut câteva înregistrări cu Fedor Emelianenko și în condițiile în care el se antrena, niște condiții foarte rudimentare, dar pentru el nu contau, se antrena acolo, era undeva în mijlocul unei păduri, într-o cabană. Revenind la această confruntare, Mihai Dumitru îl va avea adversar pe Andrei Pușcașu. Vine de la Titans Bârlad. Probabil vom vedea toată echipa de la Titans în spatele său. Mihai Dumitru va avea un meci foarte greu cu Pușcașu. Pușcașu este un luptător extraordinar de rezistent, extraordinar. Pușcașu a fost de altfel în ultima luptă, în main eventul Gali de la Brăila, acolo unde spune că i-a făcut față bine lui Sebastian Costache. Este un luptător care promite foarte, foarte mult și sunt sigur că o să-l mai vedem în gale. Da, mi-aduc aminte de acea luptă, am comentat-o pentru Dolce Sport și mi-aduc aminte că am încasat niște lovituri teribile la tâmplă. Așa este, dar a fost foarte, foarte, foarte rezistent. Trebuie să-ți readuc aminte totuși că Pușcașul la un moment dat a ajuns în poziții dominante, da, peste Sebastian Costache. Da, tehnici bune la sol pentru el. Pușcașul a avut câteva escape-uri din ambar. A fost ceva fantastic. Nimeni nu se aștepta să iasă din acele procedee. Ne așteaptă de asemenea, cel puțin așa scrie pe hârtie, 3 reprize a câte 5 minute. Sunt sigur că nu vom ajunge la decizie. Atmosferă frumoasă, prieteni, în sala Olimpia din Ploiești.
toate locurile sunt acum ocupate, aproape toate locurile. Pușcașul se pregătește să intre în ring, în cușcă, în hexagon. Luptele de MMA se desfășoară fie în octogon, așa cum se întâmplă poate în UFC, fie în hexagon. Pe Pușcașul am văzut și în meciuri de BJJ, unde a făcut o treabă foarte bună. Să vedem dacă și azi va reuși acest lucru. Un pic mai înalt Pușcașul. Pușcașul cu benzile roșii pe mânuși. Bună definiție, lucrează la sală, se vede. Este foarte atletic. Dumitru în stânga imaginii, Pușcașul în dreapta. Pușcașul a intrat foarte hotărât acesta. Dar ține centrul hexagonului. Încearcă să-și ducă adversarul în gardul cuștii. Un low kick foarte puternic acolo. 2-3 astfel de lovituri și îți ia jumătate din deplasare. Frumos, o combinație foarte frumoasă. Acolo o lovitură de genunchi. Se pare că Pușcașul a ajuns în mount. Foarte bine pe retragere a lovit cu genunchiul. Acolo niște lovituri foarte puternice. Reușește să ia spatele, să vedem dacă va controla această poziție. Se duce după ambar, dar protejează foarte bine. Ar trebui să întoarcă partenerul, să-l întoarcă pe spate, să prindă de picior, să păstreze o mână pe mâna partenerului, să-l întoarcă pe spate. Acolo Dumitru Mihai va trebui să țină mâna și să se grupeze foarte bine, astfel încât Pușcașul să nu extindă. Ar putea acolo Pușcașul să începe. Cred că a intrat în procedeu definitiv aici Pușcașul. Da, aproape că a scăpat. Aproape că da, a scăpat. Fantastic. Superbă evadare. Și a ajuns în control lateral. Acum Pușcașul este puțin în dificultate. Pune acolo presiune cu umărul pe bărbia adversarului. Dar încerci să te folosești de fiecare parte a corpului pentru a câștiga centimetri. A trecut de picioarele lui Pușcașul. Încă n-a trecut, uite, dacă observi, are un picior acolo prins, da. Va trebui totuși să scape cu piciorul din acel cârlig pentru a controla lupta. A reușit, a ajuns sus în mal. Acesta l-a întors. Ce inversare frumoasă. Trebuie să se depărteze Pușcașul acolo de adversar ca să arunce loviturile. O lovitură ilegală, dar trecută cu vederea. Da, cred că dacă ar fi produs pagube ar fi fost descalificat. În ring acum este Scott Manhart, arbitru din Statele Unite, vine din New York. Practicant și el de jiu-jitsu brazilian, vine de 5 ani și de grappling. De 2 ani arbitrează, are peste 100 de lupte. Un adevărat câștig pentru Black Cage Tournament, acest Scott Manhart. Pușcașul ar trebui să iasă de acolo, să împingă în capul, dar nu poate pentru că este prins de către Mihai Dumitru, care îl ține aproape de el. Încă 2 minute din această primă repriză. Foarte interesantă, cu dese răsturnări de situație. Stop! Dar și cred că intervine bine aici Manhart. Lupta oarecum trena. Să vedem ce se va întâmpla de aici din picioare. Pușcașul caută din nou, probabil striking. Va încerca iar Pușcașul 2-3 lovituri, apoi se va duce către picioare. A încercat să încarce acolo lovitură de picior. În retragere Dumitru, dar foarte atentă și privește în ochi adversarul. Ceva mai circunspecție cei doi.
Da, interesantă încercare de a intra la picior acolo. N-a fost hotărât, n-a fost foarte hotărât. Trebuia să intre mult mai hotărât Dumitru acolo la picioare. Genunchi aruncat de Pușcașul. Foarte puternici cei doi, bine pregătiți fizic. Dumitru încearcă să se apere cu lovituri de braț la corp. Pușcașul a pus și genunchiul acolo. Sunt 30 de secunde din această primă repriză. Un clinch prelungit acolo. Fiecare încearcă să găsească cea mai bună situație de a duce lupta la sol. Niciunul nu reușește acest lucru. Ultimele 10 secunde. Frumoasă intrare, foarte frumoasă a lui Dumitru. A ajuns în garda lui Pușcașul. Procedeu de judo. Da, un procedeu de judo. Da, destul de târziu. Ajunsese. Da, frumoasă și echilibrată această primă repriză de la minus 84 de kilograme între Mihai Dumitru și Andrei Pușcașul. Cine ți se pare că are un mic avantaj, pentru că nu se poate vorbi de un avantaj serios pe aș da repriza asta, egalitate, a fost un meci cu multe răsturnări de situație. Un mic avantaj a fost al lui George, al lui Pușcașul. A fost foarte aproape de acel arbar. Iată. Dar n-a controlat foarte bine postura. Și a permis lui Dumitru să vină deasupra. Încă 2-3 relori din această primă repriză. Un scurt intermezzo practic și pentru cei doi luptători. Gata să înceapă runda a doua. 5 minute foarte intense. Repet, Dumitru cu benzile albastre pe mânuși. Pușcașul, sportivul mai înalt. Un middle kick acolo aruncat de Dumitru. Pușcașul își urmărește adversarul. Pare să pregătească ceva aici Pușcașul. Se mișcă spre stânga sa Dumitru. A încercat o lovitură frontală de picior în bărbia adversarului. Acesta a făcut pasul la timp în spate. Da, Pușcașul invită pe Dumitru să aibă și el inițiativa. Nu intră în acest joc deocamdată sportivul din Bârlad. Încearcă o lovitură la nivelul capului. Caută o fisură în defensiva lui Dumitru acolo, Pușcașul. Arbitrul le cere să lupte, cei doi ezită, cam lungă această pauză. Un high kick, au mai dezmorțit un pic lucrurile. Replica lui Pușcașul. A vrut să arate că poate și el să dea cu piciorul. Nu mi se pare că se folosește foarte mult de avantajul alonge aici Pușcașul. Ar trebui totuși să încerce niște lovituri de picior pe piciorul din față. Acolo. Exact ce spuneam, ar trebui să insiste cu genul acesta de lovituri. O, croșet de dreapta. Dumitru încearcă și el o proiectare. S-a ținut acolo Dumitru de cușcă, se ține în continuare de cușcă, a urcat sus în spate. O, foarte periculoasă această poziție pentru Dumitru. Pușcașul încearcă o ștrangulare. Acolo Dumitru apără destul de bine. Dacă strecoară antebrațul și apoi se conectează și cu trebuie celălalt să, braț. Trebuie să bage antebrațul. Foarte da, interesantă postura, interesantă poziția. Bărbia trebuie lipită cât mai aproape de piept pentru a scăpa dintr-o asemenea A scăpat acolo Dumitru. Pușcașul este
cât de repede se pot inversa raporturile de forță. Mihai acum poate să lovească cu brațele, trebuie să-și găsească, să-și creeze un pic de spațiu. Pierde un punct aici pentru că s-a ținut de cușcă. Foarte aproape și foarte atent arbitrul. A mai trecut cu vederea o astfel de ținere de cușcă. Nu cred că Pușcașul vrea să mai revină în acea poziție în care Dumitru era deasupra și lovea cu brațele. Pușcașul îl întreabă parcă din gesturi pe Dumitru dacă mai are ceva pregătit. Dar cred că lui Dumitru îi place să lupte pe reacție. E luptător de contră. Acolo Pușcașul a pierdut poziția și datorită faptului că luptătorii sunt transpirați și alunecă. Practic Dumitru n-a făcut absolut nimic decât să se aplece în față, iar Pușcașul a alunecat de la sine. Gravitația și-a spus cuvântul. A mult sânge rece. Cerebral în acea situație. Trebuie să fii cerebral, trebuie să... În genul ăsta de lupte, trebuie să nu te arunci, să-ți păstrezi calmul. Final de repriza a doua, 30 de secunde au mai rămas. Își păstrează forțele pentru runda a treia. Spre asta ne îndreptăm. Să vedem dacă cineva va încerca să fure repriza cu acțiune în aceste ultime 10 secunde. Dar s-au mulțumit să rămână la distanță. Aici un middle kick din partea lui Dumitru și arbitrul intervine. Arăta promițătoare această confruntare. În prima repriză am văzut cam tot ce au avut și apoi în runda a doua au fost mai... Trebuie să fii destul de calculat, ca să zic așa, și să-ți păstrezi energia pentru toate cele trei reprize. E destul de greu să faci asta într-o astfel de confruntare. Trebuie să ai multă experiență și mult sânge rece. George, tu ești instructor de jiu-jitsu brazilian. Spune-mi, în primul rând, cât timp îi ia unui, hai să spunem, novice să poată stăpâni niște tehnici de autoapărare din jiu-jitsu brazilian? Cât timp trebuie să te antrenezi pentru ca aceste lucruri să fie într-adevăr de folosit, să spunem, în situații limită? Aș încerca să mă pronunț la un minim de 2 ani pentru a fi foarte eficient într-o confruntare reală. Începe repriza a treia, prieteni. Dumitru cu mănușile albastre. Andrei Pușcașu de la Titans Bârlad cu benzile roșii. Două reprize echilibrate. Va fi foarte dificil pentru arbitrii să stabilească cine va câștiga această repriză. Așa că cei doi luptători va trebui să tragă tare în cea de-a treia. Da, un middle kick încărcat acolo de Dumitru. A coborât bine cotul, mi s-a părut, Pușcașul și a mai atenuat din acel șoc. O lovitură foarte puternică a lui Pușcașul acolo. Da, aștepta lovitura de picior. Va trebui să insiste cu aceste lovituri. Se pare că este net superior adversarului. Încarcă bine. Atenție. Simulează acolo un croșeu Dumitru. Cu piciorul din spate vine Dumitru. Low kick. 1-2, însă a făcut bine pasul înapoi Dumitru. Foarte precaut mi s-a părut Dumitru. La picioare. Asta pândea. Asta voia. Încearcă să folosească de sprawl, însă nu reușește un take down, dar foarte frumos din partea lui Dumitru. A ajuns în control lateral. Pușcașul este într-o oarecare dificultate acolo. Să vedem dacă Dumitru va reuși să fructifice această
postură dominantă. Ca și la Brăila, Pușcașul a avut două reprize bune și apoi pe final, în cea de-a treia, dacă ți-a zis aminte, a pierdut un pic din tonus. A cedat, da, condiția fizică l-a lăsat. Dumitru încearcă să-și creeze acolo o posibilitate de atac. 3 minute au mai rămas din această luptă. Încearcă să lovească cu bratul stâng din scurt. Nu poți să încarci foarte multă forță. Nu, deloc. Ar trebui totuși Dumitru să avanseze către o postură care se ofere un avantaj mult mai mare, să urce pe adversar. Se ajută de gard acolo Pușcașul pentru a încerca să iasă. Încearcă să-și fixeze adversarul Dumitru. O lovitură scurtă cu brațul stâng. Mici bătălii câștigate acolo de Dumitru. Pentru oricare neformat ar părea că nu se întâmplă nimic, însă ar putea Dumitru acolo să-i blocheze mâna partenerului cu piciorul, dar totuși nu o face. Este o poziție destul de comodă pentru Dumitru și o preferă. Nu cred că ar mai dori să mai ajungă cu Pușcașul în picioare. Asta e clar. Mai are un minut și jumătate la dispoziție să obțină ceva dramatic pe cartonașele arbitrilor sau poate chiar un knockout. A mai fost un meci care pe final de repriza a treia s-a terminat prin sumise. Să vedem dacă se întâmplă așa ceva și la meciul acesta. Hai, acolo! Da, în general, meciuri spectaculoase până acum. Pe Pușcașul a ieșit, să vedem. Dumitru a reușit să întoarcă. Da, răspuns la răspuns. Da. Aici, sigur, Pușcașul este tentat să se ridice, dar e foarte periculos momentul acelei ridicări. Ai voie să-ți lovești adversarul cu picioare la nivelul picioarelor când este la sol. Nu, Dumitru aici greșește destul de mult. Ar trebui să treacă în lateral, n-ar trebui să stea la lovituri cu partenerul, să treacă efectiv în lateral și de acolo să-și lovească adversarul. Stă practic în fața picioarelor adversarului și se expune. Sigur că e puțin cam gratuit. Pericolul este atunci când încerci să faci această trecere, să te lovești de picioarele adversarului. Șansele mult mai mari de a termina în momentul în care ajunge în lateral. Din nou la verticală, final de luptă, cu brațele ridicate Dumitru, nu știu sigur dacă el este învingător. Va fi o decizie destul de dificilă, o decizie a arbitrilor foarte... Foarte greu de luat. Foarte greu de luat. Până acum lucrurile au fost clare. Pușcașul mult mai modest, se abține. Hai să vedem decizia, vedem și câteva relori extrem de interesante. Arbitrul îi cheamă pe cei doi în centrul hexagonului. Încă o dată, în reluare, această acțiune a lui Dumitru. S-a apărat bine la sol Pușcașul, chiar dacă nu e neapărat zona lui de confort. A fost un meci foarte, da, foarte disputat, foarte în disputat. În decizie la puncte, în unanimitate, luptătorul din colțul roșu, Andrei Pușcașu! Pușcașu a câștigat în unanimitate această decizie și cred că într-un fel e corectă decizia, chiar dacă finalul de meci l-a găsit pe spate, pentru că el a avut câteva procedee ce puteau primele să... Primele două reprize, da, se pare că... A fost ale lui. Ale lui, da. Probabil că pe cartonașul fiecărui arbitru a fost un 2-1 pe reprize.
Dumitru trebuia încă de la începutul primei reprize să caute să-și ducă partenerul. Luăm o scurtă pauză, prieteni, revenim imediat cu o nouă luptă de la Black Cage Tournament.